Bună, prieteni! Astăzi doresc să vă spun povestea Biblioburo și cărțile călătoare. Este scrisă de Monica Brown și ilustrată de John Para. Pe un deal, în spatele unui copac, se află o casă. În acea casă se află un pat, iar în pat doarme dusă o fetiță pe nume Ana, care visează la lumea de afară și de dincolo de deal. Când cocoșul îi dă Anei deșteptarea cu al său chichirichi, papi e deja la munca câmpului, iar mami e ocupată cu treaba din grădină. Ana îi face baie frățiorului ei, apoi dă de mâncare la capră și adună ouăle care vor fi vândute la piață. După micul dejun, Ana și cu mama ei coboară dealul. Ana mijește ochii din cauza soarelui orbitor și își dorește să fi rămas acasă la răcoare cu un libru în mână, cu o carte în mână, cartea ei. Ana și-a citit cartea, singura ei carte, de atât de multe ori, încât o știe pe de rost. Cartea a fost un cadou de la învățătoarea ei pentru eforturile depuse la citit și la scris. Dar, toamna trecută, învățătoarea s-a mutat foarte departe și acum nu mai este nimeni care să învețe carte pe Ana și pe ceilalți copii din sat. Așa că, seara, în patul ei din căsuța de pe deal, Ana își inventează propriile cuentos, povești pe care îi le spune fratelui ei înainte de culcare. Îi povestește despre creaturi imaginare care locuiesc în pădure, în munți și în mare. Și ar dori niște povești noi de citit, dar învățătoarea a plecat din sat, cu cărți. Într-o dimineață, pe Ana o trezește un zgomot care sună cam așa: tac-atac, tropa-trop și un iha, iha, foarte tare. La poalele dealului, Ana vede un bărbat care ține în mână o plăcuță pe care scrie Biblioburo. Bărbatul este însoțit de doi buros, adică de doi măgari. Dar oare ce cară în spate măgarii? Libros, cărți. Ana coboară dealul în fugă până la bărbatul cu plăcuța, măgarii și cărțile. Și alți copii aleargă la fel ca ea, țopăind spre poalele dealurilor și tropăind peste ogoare. Cine ești tu? Și cine sunt ei? Întreabă copiii. Bărbatul le răspunde: eu sunt un bibliotecar, iar aceștia sunt Alfa și Beto, Miss Buros, măgarii mei. Bun venit la Biblioburo, biblioteca mea. Dar, senior, spune Ana, credeam că bibliotecile se găsesc numai în orașele mari și numai în clădiri impunătoare. Nu și aceasta, răspunde bibliotecarul, aceasta este o bibliotecă specială. Apoi ia cărțile, le întinde pe jos sub un copac și îi invită pe copii să-i se alăture. A fost odată ca niciodată, începe bibliotecarul, citindu-le povestea unui elefant care se legănea pe o pânză de paiaje. Le citește din cărți cu ilustrații minunate, apoi îi ajută pe copii să învețe literele, cântându-le cântecul alfabetului. A, B, C, D, E, F, G. În cele din urmă le spune: acum este rândul vostru. Alegeți-vă niște cărți și peste câteva săptămâni mă voi întoarce să le iau și să vă aduc altele noi. Și eu pot să mă aleg? Întrebă Ana. Mai ales tu, îi răspunde bibliotecarul zâmbind. Atât de multe cuentos, așa de multe povești. În timp ce Ana, Alfa și Beto pasc iarba fragedă sub copac, Ana răsfoiește pe rând toate cărțile și descoperă în ele delfini roz și fluturi albaștri, castele și zâne, lei vorbitori și covoare fermecate. Cineva ar trebui să scrie o poveste despre tu, Buros, măgarii tăi, îi spune Ana bibliotecarului, mângâindu-l pe Alfa pe bot și oferindu-i un smoc de iarbă lui Beto. De ce nu faci tu asta? Întrebă el. Apoi își strânge cărțile rămase și pornește la drum. Să vă bucurați de cărți, le strigă bărbatul copiilor. Mă voi întoarce! Ana urcă în fugă dealul, strângând cărțile la piept, abia așteaptă să arate cărțile și fratelui ei, iar în acea seară citește până când îi se închid ochii de oboseală. În fiecare dimineață,
Ana își face treburile în gospodărie, apoi citește și privește în zare pe fereastră. Caută să audă sunetul copitelor lui Alfa și ale lui Beto, dar săptămânile trec și bibliotecarul nu se mai întoarce. Când se întoarce? O întrebă fetița pe mama ei. Aceasta zâmbește și spune: du-te și citește, Ana. Când se întoarce? O întrebă fetița pe mama ei. Aceasta zâmbește și spune: du-te și desenează, Ana. Când se întoarce? O întrebă fetița pe mama ei. Aceasta zâmbește și spune: du-te și scrie, Ana. Când se întoarce? O întrebă fetița pe mama ei. Aceasta îi spune în cele din urmă: du-te și te culcă, Ana. Într-o noapte, Ana visează că zboară peste țara ei pe spatele unui fluture. În vis, fetița traversează munți, oceane, râuri și jungle, împărțind povești peste tot pe unde trece. Poveștile zboară din gura ei și din degetele ei, ca prin magie căzând în mâinile copiilor care le așteaptă pe pământ. Când Ana se trezește, își dă seama că îi este foarte dor de Alfa și de Beto și de cărțile de pe spatele lor. Își aduce aminte că bibliotecarul îi spusese că ar putea să scrie și ea o carte, așa că își ia hârtie, creioane și sfoară și se apucă de treabă. Abia una vez, adică a fost odată ca niciodată, așa începea povestea Anei. În cele din urmă, exact când Ana ajunsese să creadă că nu o să-l mai vadă niciodată pe bibliotecar, se trezește și aude în depărtare: Iha! Iha! Și pe copiii din sat țipând de încântare. Aleargă spre poalele dealului cu cărțile împrumutate și cu o surpriză anume pregătite pentru bibliotecar. Am scris acest cuento pentru dumneata, îi spune ea. Que bueno! Ce bine, spune bibliotecarul, apoi le citește copiilor adunați sub copac povestea ei. Când vine vremea de plecare, bibliotecarul pune bine cartea Anei pe spatele măgarului ca să o ia cu el peste dealuri și peste câmpuri, până la un alt copil care doarme într-un pat, într-o casă aflată pe un deal, în spatele unui copac, visând la Alfa și la Beto și la toate poveștile pe care îi le va aduce Biblioburo. Sfârșit.